Bolile autoimune sunt boli în care, practic, sistemul nostru imunitar se întoarce asupra țesuturilor proprii. De fapt, e vorba de o imunitate anormală, în care se produc anticorpi împotriva propriilor structuri. Există un determinism genetic al bolilor tiroidiene autoimune, dar se pare că și stresul are rolul lui în debutul bolii. Foarte frecvent am primit întrebarea în perioada aceasta de la persoane care suferă de boli autoimune tiroidiene dacă faptul că au autoimunitate tiroidiană îi face mai predispuși la a dezvolta forme severe ale infecției cu noul coronavirus. Cel puțin teoretic, până la momentul acesta, nu știm ca infecția cu noul coronavirus să afecteze mai mult sau să determine forme mai severe la persoanele care au boli tiroidiene autoimune. În schimb, sunt anumite studii destul de recente care au arătat faptul că persoanele cu patologie tiroidiană sau că mai degrabă persoanele care nu aveau înainte patologie tiroidiană pot face o infecție virală din cauza coronavirusului. Se numește tiroidită subacută infecția asta. Practic pot avea ca singură manifestare a infecției cu coronavirus o durere foarte puternică în regiunea cervicală, practic în zona tiroidei, cu febră, cu sindrom inflamator, poate cu durere articulare și cu, evident, modificări ale funcției tiroidiene. Stresul poate însemna orice, că suntem stresați la serviciu, că muncim foarte mult, că nu ne odihnim suficient, că nu ne alimentăm așa cum trebuie, sau un episod depresiv, sau o problemă, o decepție în viața noastră, divorțul, mutatul dintr-o locuință în alta. De obicei, poate duce și la declanșarea autoimunității. Persoane tinere care se investighează pentru alte afecțiuni, de obicei se investigează la alergologie, pentru urticarie sau pentru diverse probleme dermatologice și care, pe parcursul investigației, constată că au autoimunitate tiroidiană. Autoimunitate tiroidiană care nu se manifestă în niciun fel. Practic există anticorpi împotriva tiroidei, dar lucrul ăsta nu a determinat încă disfuncție tiroidiană, adică tiroida funcționează normal și poate face asta poate mulți ani de zile, dar anticorpii există. În legătură cu cazurile noi de autoimunitate tiroidiană, cred că e încă devreme să tragem concluziile. Probabil că vom constata lucrul ăsta în următoarele 6 luni, un an, dacă într-adevăr crește numărul de cazuri de boală autoimună tiroidiană corelată cu stresul prin care am trecut din cauza crizei generate de coronavirus. Pentru sănătatea sistemului hepatobiliar, încercați Hepatosuport de la Naturalis. Este un supliment alimentar care sprijină sănătatea ficatului prin componentele sale, extractele naturale de armurariu și anghinare. Sunt plante recunoscute pentru proprietățile benefice asupra sănătății ficatului datorită substanțelor bioactive pe care le conțin. Naturalis Hepatosuport, disponibil în farmaciile Catena.